trăie viață ca orfanii, te mănâncă șobolanii. Și trăie viață ca orfanii, te mănâncă șobolanii. Cu atât? Aha. Dar Da, za, sultana, ca Natalia, e catena mea. Și trăia viață ca orfanii. Ce filme vrei să faci? XXX de 3 ori. De câte ori? De 3 ori XXX. De 3 ori, a? Da, așa. De 3 ori. Da, Arată, cât e 3? așa, Așa, de 3 ori. așa. Ăla e 4 acolo. Nu, 3! Zău de nu fi 3, 4. Nu mai te înjura, ia uite atâta. Ia uite-te. Unde să mă uit? Ia jură-te pe fibră de batracian. Să moară Batrăținan. Ia zi, papiolo popilcăriță. Papă plecăriță. Ia zi, teleenciclopedia. Te încântă-n băgălie. Da. Zi ca lumea, teleenciclopedia, zi. Te încântă-n bălăglie.